Oh my god. Bă, unde-i bike meu? Andrei? E acolo. Și tu ai jucat cu pedale? Nu. Bă, nu vrei să-ți dea la gabe cursiera. Bă, nu vrei să-ți dea asta. Păi nu prea am ce, dar hai. Să zicem. Da, da. Dă că o pornesc. O porni deja. Hai, prietene, porni. Ce? Am dus la sketch pe asta. Cam da, măi. Mă rog, prima tură. Ziua de azi. Prima și ultima. Aha. Ușor. Ce vrei? Ai 5K? Da. Cum dracu ai 5K? Că hei, Nu era 4K doar? păi am și 4K. Și 5K e mai slab sau mai bine? Mai bun. Nu prea s-a văzut clipul. Păi ăla era 4K pe el. Sau pe 5K? Da. Ha? Da, mă, da, dar ce că merge ca lumea. Ține-te pe piramidă. Aha. Nu mă mai țin. Acum ajută-mă. Dă mâna să te trag. Hai mă, X-Rider. Hei. Bravo! Hei, a căzut copilul ăla, ține. Ține-mă, mă. Păi, gata, hu. Și cum s-am prăștiat ăla? Căzut ca balegă. Să fie sănătos. Bă, săriți cările astea. Nu. Nu, bă, nu. Și ăla? X a apucat zile, știi? A, dar eu mi se cam prinde dragoane. Dar e greu, bă, să editez un video pe YouTube? Oh. Ce vrei să apuci tu? Da. Bine, da. Am luat și o bicicletă. Ce părere ai, mă? E un căcat. Ce dracu, are frâne stromaie.
Bă, Uite-l! e cam place la nebun. Mamă, până prin coasta viteză îmbătrânesc. Bă, gata. Stai că îmi place și Bă, mie. Stai să cobor. bă, îi dai daună total, nebunul. S-a făcut gaură din mine. Mai de capul meu când făcut. Doamne ferește. Îmi place cum o dau? Bă, te dai bine, da? Da, cu bicicleta mea pare altcumva. Dacă știi ce vreau să zic. De mișto ăla, e ca ferește. Hai, mergem. Ai pornit filmarea? Nu, Pornește. am pornit tu, hai. Da, hai. Lasă-mă cum le faci, la manual. Că vreau să dau un table. Hai, dă. Hai, bă, mai. Pornește filmarea. O porni. Hai, păstrez. Mă, genul, să tot fii cu ei comun, acum trebuie să nu tot table. Să fii cu o rampă așa, mâncați ați asta, nu o să stai așa, așa. Vezi? Filmez. Nu, eu dau pe jos. Adevărat. Oh, m-a durut pe mine. Hai, dai. Hai după voi. Mai pun stopiuri acolo. Bă, am ceva? Nu. Că mi-a atinseră pantalonii de roată. Mă lăsai așa și mi-a atinseră pantalonii de roată. vede. Hai încotro. Pe suse. Încotro. Nu știu. Hai după ei. Mă. Nu. Da. Și cum s-a văzut? A fost plin? Mucho grande. Da. Ca strâmb. Da, păi n-ai cum să Da. duci. Drept. La muzică. Merge la Kaplan. Aha, hai că. Dai, trebuia să intri cu bitul. Bă, tu de ce dai? Nu m-a speriat. S-a umplut? What the fuck, dude? Nu mai instați la vezi așa. Adevărat. Stai că nu mai nimeni să-mi punct asta. Păi și unde mergem, mă? Bă! Aha, bă, la caut. Stai, frate, în față. Bă, frate, păi mergi ca bătrânica aia din Germania de la care am cumpărat eu bicicleta. Vine cu aia. Bă! Nu am ce să fac. Uite, săracul Polani era să... Bine că eram în rampă.
Erai în rampă. Hai să facem beatbox. What the fuck? Ah. Dă-te, bă! Boing de aici la vale, boing de aici la vale. Multă lume iese în cale. Bă, ce Bă, bă, bă. Bă, ține-o că pică și nu mai ai pus cu spatele. dați-vă și voi la o parte. Cred că ori mă la din ofen. Dă-te, bă! Să n-ai încredere în bolani și Ce în femei. copil prost. Dă-te, bă, La n-au. un câine, mă. Nu, da, că e scumpă. Ah. E aproape că dropper lui Fani. Aproape. Se apropie așa cu pași repezi. Vezi că ai frunză. O, că lasă într-un stâlp. Doamne. Adevărat. Na, Lasă așa.